Astăzi am pregătit ardei și dovlecel umplut. Să ne apucăm de treabă. Am 600 de grame de carne tocată de porc. Voi pune orezul, un ou, ceapă, pătrunjel, mărar, piper, boia de ardei. Voi pune 2 lingurițe de sare și puțin concentrat de roșii. Și amestecăm bine. Încorporăm toate ingredientele. Am pregătit carnea, acum umplem ardeii. Eu am pregătit și câțiva dovlecei. Nu îi voi umple chiar de tot, voi lăsa așa puțin. Oricum orezul se umflă și vă pune într-o oală. Și același lucru voi face cu dovlecelul. Miezul dovlecelului nu l-am aruncat pentru că îl voi pune mai spre sfârșit în oală. O să vedeți. Aici fac același lucru. Așa. Uitați. Și așa îi umplem pe tot până la sfârșit. Am umplut ardei și dovlecei și voi pune apă peste. Am adăugat apa, voi pune foi de dafin și punem să fiarbă. Adăugăm ceapa. Ca să facem un sos și pentru ardei și să fie mai bun. Dovlecelul rămas, l-am tocat. Adăugăm și pe el. Voi adăuga și morcov ras. Un morcov și jumătate. Vom pune bulion. Stingem focul și adăugăm mărar. Și gata, și ardeiul nostru umplut. Așa arată. Vă urez poftă bună!